Păi o nană să vadă. O dai mai aproape, dar să vadă. L-ai dat aproape. Uite și pe trotuar la noi vin. Ce se ia? De la primărie se filmează. Maica lui Iisus Hristos, n-am văzut așa ceva mai copii niciodată. O mașină mică. M-au curat în arcina apa asta ca mare. Îți dai seama că nici n-am văzut să opresc. Dar geamul gol suficient, frate, nu a intrat apă. E numai gheață pe jos. Da, dar prind. Da, da, prind, se vede. E multă apă. Țin minte, cea mai tare ploaie care a fost era numai din mal în mal, dar nu așa de multe de nici să nu se vadă strada. În trotuar, la jumătate din est. Îți dai seama câte stricăciuni? Ai reușit să filmezi? Da, Primarul și mașinaria. dar care e primarul? Asta este, Uite, vin de acasă. Măcar o curățit parcă strada. mai mare vine apa. Da, păi am un curs de pe... Cred că o zonă e umflată. Uite, leacă și doar trotarul e înalt. Trotarul e până aici, la mine. La picior. Hai, mai poți filma? Filmează o mașină când e. Da, am filmat 5 mașini. Uite și ucigătorile de copii. Unii părinții de lasă așa. Cred că mi-o spart. Da, uite, alea și valul spart. Cine o spart? Acoperișul la... Da, și eu cred. Ia uite, alea și frunze au lăsat pe mașini. Să-ți filmează. Bietele animale. E telefonul lui mama și spune că a intrat mama în...